Această meditație este pentru tine. Dacă te simți obosit, să repari, să judeci, să aștepți, să vrei să schimbi ceea ce a fost. Această meditație este pentru tine. Dacă ai încercat de atâtea ori să repari lucrurile, să schimbi, să înțelegi, să vindeci, să controlezi, iar acum simți că a venit momentul să te oprești din luptă. Această meditație este pentru tine. Dacă alegi acum să primești viața așa cum curge. Pentru că există un rău invizibil care curge prin întreaga ta ființă. Un râu de viață, un râu de iubire, un râu de apartenență. Acest râu nu începe cu tine, începe cu ei, cu mama și cu tata. Ei au venit înaintea ta, tu vii după ei. Aceasta este ordinea vieții. Aceasta este ordinea iubirii. Și nu ai fi putut avea alți părinți. Chiar ei, așa cum sunt sau cum au fost, sunt perfecți pentru tine. Pentru că prin ei a ajuns viața toată până la tine. Și dacă ceva ar fi fost diferit, tu nu ai fi aici. Acum, găsește un loc liniștit și așează-te comod. Stai așezat sau întins. Ascultă-ți corpul și alege poziția potrivită pentru tine. Și ușor, dacă n-ai făcut-o încă, închide ochii și lasă-te ghidat de vocea mea. Inspiră profund pe nas și expiră lent pe gură. Încă o dată. Inspiră profund pe nas și expiră ușor pe gură. Lasă acum respirația să devină naturală și adu-ți atenția în corpul tău și simte fața cum se relaxează. Umerii coboară ușor, brațele devin moi, abdomenul se relaxează, picioarele devin grele și calde. Sub tine este pământul care te susține, care îți dă forță. Și în interiorul tău curge un râu liniștit. Acum, în fața ta, lasă să apară
mama. Nu contează dacă ai cunoscut-o sau nu. Nu contează dacă mai este în viață sau într-o altă dimensiune. Lasă-o să apară așa cum poate, așa cum ești pregătit să o simți acum. Poate o vezi, poate o simți, poate doar îi percepi prezența. Este în regulă. În fața ta se așează mama, așa cum a putut ea să fie. Poate prezentă, poate absentă, poate caldă, poate rece. Poate rănită, poate obosită, poate prea mult sau poate prea puțin. În acest spațiu nu ceri o altă mamă. O privești doar pe ea, pe cea reală, cea care într-o zi a deschis corpul ei și ți-a dat drumul în lume. Tu ești copilul, ea este mama, ea dă și tu primești. Nu trebuie să dai nimic înapoi, așa cum răul nu se întoarce la izvor. Și acum, în interiorul tău poți spune: Mamă, rolul meu nu este să te salvez. Mama, rolul meu nu este să te liniștesc, nici să te vindec, nici să te compensez. Rolul meu este să primesc viața așa cum vine de la tine și respiră. Și spune în interiorul tău ca un act sacru: Mama, îți mulțumesc pentru viață. O primesc așa cum a venit prin tine. Ce ai putut să dai este suficient. Eu primesc. Și simți acum cum corpul tău se relaxează. Simți cum nu mai judeci, nu mai corectezi, nu mai ceri nimic. Doar primești. Acum, lângă mama ta, lasă să apară Tatăl. Nu contează dacă l-ai cunoscut sau nu. Nu contează dacă mai este în viață sau nu. Lasă-l să apară
așa cum este. Poate prezent, poate absent, poate tăcut sau poate distant. Poate a iubit în felul lui, poate nu a știut să-ți ofere ceea ce aveai nevoie. În acest spațiu nu ceri un alt tată. Îl privești pe acesta cu tot adevărul lui. De la el vine direcția în viață. De la el vine forța, structura. De la el vine forța de a merge în lume, de a te ridica, de a exista. Respira. Și spune în interiorul tău: Tată, îți iau forța cu viața toată care vine de la tine. Tată, îți iau darul de a merge în lume. Tu ești mare, eu sunt mic. Tu dai, eu primesc. Nu mai încerc să te repar, nu mai caut un tată perfect. Primesc ceea ce ai putut să dai. Acum îi vezi în fața ta pe mami și pe tată. În spatele lor, bunicii, străbunicii, un șir întreg de vieți. Tu ești aici, rod al acestui râu. Respiră. Și lasă cuvintele să curgă în interiorul tău. Și repetă după mine: Mamă, tată, vă văd, vă onorez, vă mulțumesc pentru viață. Nu vă mai judec, nu vă mai cer. Primesc viața așa cum vine prin voi și aleg să o trăiesc și să mă bucur de ea. Și respir și rămâi o clipă aici. Nu pentru a înțelege cu mintea, ci pentru a simți.
Viața curge spre tine și tu primești. Și primind, lași mai departe râul să curgă. Prin creație, prin iubire, prin grijă, prin lumină. Prin tot ceea ce oferi mai departe în lume. Și poate, în sfârșit, îți permiți să fii fericit complet. Și inspiră profund. Și începi să-ți miști ușor gâtul, capul. Mișcă ușor mâinile, picioarele. Și când ești pregătit, deschide ușor ochii și zâmbește. Și ia cu tine această pace. Ia cu tine viața toată. Te îmbrățișezi cu iubire și cu lumină. Pe data viitoare.